Să-ți iau 100 de purci. Câște, frate. Să-ți fac o plantație de cireș. Nu vrei nici cireș, nimica, nu vrei băiatule? Nu vrei nici să-ți fac o plantație. Nu vrei nimica. Lasă-mă, că să vezi cum se face mai mare. Lasă-mă, că nu faci o fel. Uite, vezi că nu vrea băiatul? N-ai învățat puțin, nu vrea nimic. Nu vrea să iau oi, nu vrea să iau cafe, nu vrea să fac plantație de cireș. Hai mă, tată,